Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vom parcurge previziunile pentru weekendul ce urmează, respectiv vibrația numerelor 18 și 19. Vă rog tare mult de aici să luați doar mesajele cu care rezonați. Ceea ce credeți voi că se aplică, se mulează pe situațiile de viață pe care le traversați acum. Ce nu, lăsați deoparte. De asemenea, vă mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate, sunteți absolut minunați. Vă mulțumesc pentru suport, sprijin, pentru că v-ați abonat și apreciați ca de fiecare dată clipurile, iar celor care sunteți aici pentru prima dată vă urez bine ați venit. Vă invit, dacă voi considerați că rezonați cu mesajele și vă ajută, sunt utile informațiile, să vă abonați și să apreciați clipurile, astfel încât să fiți notificați în viitor când încarc și alte postări de genul acesta. Vom avea două grupuri, Pirita la numărul 1 și cristalul citrin la numărul 2. În funcție de alegerile voastre veți vedea ulterior și descrierea și de ce v-au atras aceste două pietre. Vi le arăt mai aproape, poate vă ajută. Înainte de a începe, fac previziunile generale pentru acest weekend, după care vedem dedicat pentru fiecare dintre grupurile menționate ce ne spune energia. La nivel general, în acest weekend, energia, să știți că va fi una destul de intensă, cel puțin din punctul meu de vedere. Avem nodul nord în conjuncție cu planeta Marte. Am vorbit în previziunile lunare despre ce înseamnă Marte în Berbec în această lună și că se pornește un nou ciclu de viață care este strict bazat pe voința, determinarea ta, dragă ascultătorule. Ești tu cel care acum trebuie să inițieze ceva. Marea schimbare a vieții tale, proiectele la care te gândești, ceea ce îți dorești să faci, este în mâinile tale. Marte este planeta acțiunii, planeta care ne susține la nivel energetic. Este guvernatorul Berbecului, a fi. Se află în domiciliu, unde se află și nodul nord, care îți arată posibilitățile pe care tu le ai în viață. Această conjuncție, practic, îți deschide o mare poartă către ceea ce tu ai în minte. Este o oportunitate să începi să schimbi lucrurile din viața ta. Toate evenimentele din viețile noastre sunt ciclice. Așadar, ori de câte ori începe câte un ciclu planetar, ne ajută în transformare, ne ajută să ne autodepășim și să reușim dacă anterior am avut piedici sau blocaje. Tot în acest weekend se perfectează la grad exact, adică unul lângă celălalt, Soarele și Jupiter. Curaj, optimism, să facem lucrurile pe care ni le dorim, să avem încredere în noi înșine, să ne aliniem la vibrație înaltă. Și tot în acest weekend, Venus și Uranus se regăsesc în parteneriat. Sunt în tandem și oferă sclipire, oferă începuturi. Oferă lucruri care ne vorbesc despre materie primă, despre bani, stimă de sine, despre lucrurile pe care le prețuim. Sunt scântei, sunt idei, sunt surprize care ne pot fie dezechilibra, fie ne pot aduce acea șansă. Norocul, chior. Tot ceea ce avem noi de făcut în acest weekend este să luăm decizii. Să analizăm situația, dar să nu zăbovim prea mult asupra gândurilor, pentru că dacă zăbovim prea mult, ne putem pierde în labirintul mental. Luna se află în balanță. Este o lună cu energie feminină, dar este o lună și destul de incapabilă de a alege. Poate unora dintre voi în acest weekend vă va fi benefică odihna, iar altora dintre voi analiza. Este o lună justă și corectă care îți permite să tragi concluziile potrivite în funcție de acțiunile anterioare. Așadar, să pornim cu grupul numărul 1, respectiv Pirita. Pirita este piatra pe care șamanii o considerau magică. Așa credeau ei când o foloseau în ceremonii, ca are proprietăți magice. Popular mai este denumită și aurul nebunilor. Cei care ați ales acest grup și această piatră aveți puterea alchimiei în voi înșivă, capacitatea de a penetra puternic și adânc în subconștientul vostru pentru a găsi traseul eliberării din labirint. Va ține fix de voi și de puterea voastră
cum alegeți să începeți acest ciclu nou de viață pe care acum planetele îl deschid pentru noi. Planetele pot rămâne doar la nivel de planete și informația pe care eu o transmit aici doar la nivel de informație, dacă voi nu acționați în această direcție, în sensul că acum puteți produce o mare schimbare. Este o piatră care ne vorbește despre plexul solar, despre creativitate, despre bucuria vieții, despre cum pot face să atrag prosperitatea în viața mea. Este o piatră care vorbește despre aur, aurul fiind o monedă de schimb, aurul fiind valoros. Taurul vorbește despre resurse primare, iar această piatră vorbește despre valori, despre aur și despre prosperitate. Momentul în care voi puteți înțelege cât de valoroși sunteți și să începeți să vă prețuiți ca atare. Să vedem ce ne spune energia. Ce surprize pot apărea în viața voastră? Uite, i s-a strecurat o cărticică la care ne vom uita după. Ce surprize ne pot apărea? Independența. Cine vrei să fii, berbecul? A fi. Cine vrei să fii? Cine crezi că ești și cine vrei să fii? Oh, peștișorul de aur. Extraordinar de frumos. O creștere la nivel de venituri financiare, o creștere la nivel de stimă de sine, prosperitate și creștere spirituală. Alchimie pură. Capacitatea de a trece peste toate lucrurile care te-au incomodat. Capacitatea de a te autodepăși, capacitatea de a vedea că nu ești neputincios. Prosperitate. Deci pentru voi această energie a weekendului poate veni cu idei, planuri, situații care să vă aducă pe această linie, pe această vibrație a prosperității. Prosperitate înseamnă să fii sănătos, familia aproape, să ai tot ceea ce îți trebuie și să fii mulțumit cu ce ai. Prosperitate poate însemna și foarte mulți bani în cont. Prosperitate poate însemna și sănătate. Prosperitate poate însemna orice. Depinde cum te raportezi tu la prosperitatea din viața ta. Septembrie. Aici avem arhetipul Fecioară și Balanță. Culeg roadele. Dacă ceva nu funcționează în viața ta acum, ai șansa să schimbi acest lucru și să plantezi noi semințe. De ce? Pentru că Fecioara vorbește despre a culege recolta. Înainte de a planta noi semințe, înainte de a acționa, învață din propriile tale experiențe de viață și vezi unde se repetă tiparul. Poți sparge aceste cicluri care nu au făcut altceva decât să te încurce până acum, sau dacă ai făcut ceva bine și viața ta este aliniată, așa cum îți dorești tu, conform așteptărilor tale, poți continua să faci acele lucruri. Este nevoie de curățenie la nivel spiritual, la nivel mental, înainte de a putea accesa această prosperitate. Și asta ține doar de voi și de capacitatea voastră de a acționa. Ce vă determină, ce vă motivează? Încrederea. Încrederea în voi înșivă. 36. Ați trecut de jumătate. Este un număr care ne vorbește despre o încheiere de ciclu. 9 închide cicluri, 9 este înțeleptul, este un final de drum, dar este și înțelepciune. Când ajungem pe o vibrație nouă, înțelegem că putem da mai departe din experiența noastră, suntem capabili să împărtășim și din bunurile noastre materiale și din resursele noastre și serviciile noastre cu ceilalți, dar și din puținul nostru, oricât ar însemna acest puțin. Este umanitatea. Noi, la nivel de umanitate, acum avem capacitatea să intrăm în armonie. Iar tu contribui, așa cum contribui și eu, așa cum contribuie și vecinul tău. Trebuie să conștientizăm aceste lucruri și să ne asumăm responsabilitatea. Ai șansa să-ți schimbi destinul, dacă tu chiar crezi asta. Și nu vorbesc aici despre întoarcerea cuiva în viața ta pentru că tu așa vrei în acest moment. Poate persoana respectivă nu este bună pentru tine și tu opui rezistență și suferi acum. Este acel moment în care să te lași purtat
de forța sufletului tău care te ghidează. Sufletul tău, eul tău supraconștient te ghidează în aceste momente să depășești acel obstacol pe care înainte nici măcar nu îl vedeai. Acum devii conștient de tot ceea ce ai și treci cu bine peste tot și peste toate. Ghidare divină. Sufletul tău îți arată drumul și calea. Ambele pietre de astăzi sunt energie masculină și am folosit acest lucru pentru că avem soarele în discuție și pentru că Marte este energie masculină în Berbec, care este semn masculin. Acțiune. A venit timpul să acționezi. În zona relațiilor avem Cavalerul de Cupe și 6 de Cupe. Zona planului material, Diavolul și Regele de Monede. Zona planului emoțional sau la sănătate, 3 de Cupe și 9 de Cupe. Acesta este un potențial la care te poți alinia sau nu în funcție de viața ta de acum. Cu cât mai conștient ești, cu atât mai bine îți va fi și de acum înainte. În zona relațiilor, energia este extraordinar de bună și ține cu tine în aceste zile. 18 este luna, 19 este soarele. Variantele pe care tu le ai la îndemână să treci peste obstacole și frici. Asta spune acest weekend despre tine și despre lucrurile pe care le poți obține, dar prin intenția ta, prin voința ta. Dacă ești singur, aici există o șansă de reconectare cu cineva drag din copilăria ta. Există șanse ca tu să îți întâlnești alesul, să te simți prosper. Există o șansă ca această perioadă din viața ta nefastă sau de solitudine să ia sfârșit. Înainte ca cineva să intre în viața ta, trebuie să revii asupra lucrurilor care s-au petrecut și să faci curățenie acolo, să închizi capitole. Nu să uiți, să înțelegi și să accepti, să ierți pe cine ai de iertat și să mergi mai departe. Potențialul ca tu să întâlnești pe cineva nou în viața ta există. Fie o reconectare cu cineva drag din copilărie, fie o persoană cu care tu ai o deosebită conexiune la nivel spiritual, din alte vieți și așa mai departe. Este un suflet aici care poate veni către tine și poate intra în viața ta și este compatibil cu tine în acest moment, intră în rezonanță dacă tu îți faci temele și îți asumi responsabilitatea asupra vieții tale. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este un weekend de armonie, este un weekend pe care îl puteți parcurge inclusiv călătorind, este un weekend pentru familie și este un weekend în care lumea poate lăsa armele jos. Atenție la mici certuri, atenție să nu vă impuneți punctul de vedere. Dacă partenerii voștri de viață fac aceste lucruri, puteți discuta. Este un weekend care ridică vibrația, care ne ajută să ne susținem vibrația și o putem face prin a ne înălța deasupra ego-ului, prin a fi foarte înțelepți. Soarele și Jupiter ne arată aceste lucruri. Este un weekend în care ceea ce trebuie să se întâmplă cumva, se creează cadre, se creează contexte prin care tu să tranzitezi această perioadă, dar să și înveți din experiența ta. Din acest weekend, dar și de o viață. Este un weekend în care, dacă existau mici supărări cu partenerul vostru, lucrurile se ameliorează. Este un weekend în care sufletul ți se încarcă cu bucurie, este un weekend în care, dacă tu permiți energiei bune să intre în viața ta, vei fi foarte mulțumit. Este un weekend pentru armonie. Unii dintre voi, chiar dacă sunteți căsătoriți, poate exista aici o reconectare, o idee, să vedeți o poză în mediile de socializare sau să auziți de la prieteni din anturaj despre cineva din școala primară, să vă încânte sau să vă amintiți de vreo fostă iubire. Aveți acum chiar și un termen de comparație. Puteți transforma pietrele în aur. Efectiv, asta spune weekendul acesta despre voi ca și cuplu, că orice s-ar fi întâmplat, în acest moment aveți o șansă să schimbați acele lucruri, indiferent de situația în care vă regăsiți. Iar pentru alții dintre voi este o conștientizare, dacă relația voastră nu funcționează bine, că puteți fi bine, dar în altă parte. Și să se înfiripe în sufletul vostru această idee de merit mai mult, pot mai mult, sau merit să fiu și eu liniștit, fericit, bucuros.
Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici există o șansă de reconectare. Șansa aceasta de reconectare cu cineva de care v-ați despărțit și v-ați separat se poate aplica pentru cei care sunt pe o cale de evoluție spirituală, care vor mai mult, înțeleg mai mult, care cresc în fiecare zi și se maturizează în fiecare zi și vor să fie bine, dar vor și ca cei de lângă ei să fie bine. Este o vibrație foarte înaltă și pentru toți cei care aveți un drum împreună, acest weekend oferă sau deschide acea posibilitate de reconectare cu omul de care v-ați despărțit anterior. Cum vă poate susține energia? Pajul de bâte aici vine cu intensitate, cu emoție, vine cu chimie, cu magnetism, vine cu atracție sexuală. Să nu uităm că înainte de toate suntem suflete, dincolo de a fi bărbat și femeie. Asta ne spune acest weekend, că înainte de toate suntem suflete și atunci când ne uităm la celălalt ca la un suflet care trece și el prin această viață, explorând, învățând, dar și făcând greșeli, lucrurile se pot schimba. Este un weekend pentru iubire și este un weekend pentru noi începuturi pentru toată lumea. Împărăteasa și pajul de bâte. Este un weekend în care pot apărea lucruri noi, ceva se naște. Fie porniți la un drum și de acolo vă vin niște idei foarte bune, fie puteți întâlni pe cineva, fie puteți dintr-o dată, pentru că Uranus și Venus vin cu surprize, să vă reconectați cu cineva din trecutul vostru, să îi dați de urmă. Se întâmplă așa ceva magic în acest weekend și lucrurile se pot transforma realmente la 180 de grade. Este o energie foarte bună din care puteți să vă înălțați, puteți depăși la nivel de relație foarte multe lucruri. Pentru unii dintre voi puteți afla de nașterea unui copil, puteți afla că sunteți bunici, cu vești bune, cineva vine către voi cu vești bune. Rezistență și a urmări doar pe tine. Pentru cei care sunteți singuri, cineva este pe urmele voastre. Nu urmăriți voi pe nimeni. Este energie masculină în acest weekend. Doar dacă sunteți domni. Dacă sunteți doamne, nu urmăriți pe nimeni. Fiți în energia împărătesei pentru că cineva este pe urmele voastre, la propriu sau la figurat. Vorbim aici despre energie sau realmente despre viața voastră aici în planul fizic. Fie cineva chiar vă admiră de la distanță și voi nu știți, fie în planul acesta subtil lucrurile se aranjează acum pentru voi astfel încât să cunoașteți pe cineva cu care să aveți o relație așa cum vă doriți voi. Pentru cei care sunteți în relații deja, partenerul are ochi pentru voi, însă aici există o rezistență și trebuie făcută curățenie. Felul nostru de a fi. Fiecare dintre noi este un produs finit, datorat experiențelor noastre de viață. Este nevoie de o schimbare, alchimie, să transformăm ceva ce nu funcționează în ceva ce funcționează, să lăsăm de la noi și să fim înțelepți, să luăm o hotărâre, pentru că este ceva ce se tot întâmplă. Un tipar repetitiv pe care în acest weekend energia ne susține să îl transformăm, să putem evolua, să sudăm relațiile. Iar pentru cei care sunteți în relații deja formate și nu vă mai convine situația curentă, aveți o oportunitate să ieșiți din această poveste. Pentru unii dintre voi aici este ceva legat de o mică obsesie. O mică obsesie. Fie voi ați fost foarte ocupați alergând după bunăstare și ați uitat să vă iubiți, fie este vorba despre faptul că unul dintre voi este foarte dedicat, iar celălalt este mai detașat. Începând cu acest weekend, puteți sta la masa discuțiilor, să vorbiți așa în timp ce faceți și alte lucruri, dar mai serios, cu luna în balanță. Hai să vedem ce facem, trebuie să luăm o hotărâre. Măi, uite ce se întâmplă. Spuneți-vă oful, dar exprimați ceea ce simțiți voi, nu ceea ce face celălalt. Și veți vedea că magia apare. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici este o mică obsesie. Nu vă mai gândiți la oamenii care au plecat așa, la modul ăla, pentru că nu puteți depăși acest hop.
Fecioara și balanța, luna este în balanță. Nu puteți trece mai departe într-o altă etapă, chiar dacă acolo există o șansă reală de împăcare. Voi o blocați. În acest moment energia voastră blochează acea șansă de împăcare pentru că vă doriți foarte mult și energia nu are loc să se manifeste. Trebuie ceva curățat înainte. Trebuie să aveți încredere. Iar voi acum aici nu vibrați din încredere că lucrurile vor fi bine, ci vibrați din lipsă și atrageți lipsa. Iar pentru alții dintre voi, cineva din trecutul vostru revine, se pregătește să revină pentru că nu v-a uitat. Indiferent unde este și cu cine este, această persoană este puternic atrasă înapoi pentru că voi radiați încredere, optimism și energie înaltă. În zona planului material. Ați lucrat fie foarte mult, fie aveți unii dintre voi atașamente foarte puternice legate de bani. Aici poate fi vorba despre o afacere care poate a suferit în această perioadă. Poate au existat provocări acolo. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți o autoritate, aici veți avea și voi de curățat ceva, pentru că Fecioara este metodică și organizată. Dacă vreți să atingeți această zonă a abundenței și a prosperității, este nevoie de organizare foarte multă. Diavolul este Capricornul și Capricornul este autoritatea. Unii dintre voi puteți să vă faceți planurile pentru niște documente, pentru proiecte pe care le aveți începând cu săptămâna ce urmează, pentru că aveți șanse să reușiți în ceea ce vă propuneți. Pentru alții dintre voi sunt niște vești bune legate de autorități sau pot fi aici discuții despre un proces pe care în acest weekend să îl lămuriți. Pentru alții dintre voi pot fi mici discuții, atenție, cu partenerii de viață, pentru cei care sunteți căsătoriți, care au legătură cu banii. Iar pentru alții dintre voi este un weekend în care vă veți simți foarte puternici. Foarte puternici. Asul de bâte, care a apărut întors, și asul de cupe, fabulos. Apa și focul. Practic, undă liberă, undă verde către materializare. Soarele și luna. Totul este posibil. Unii dintre voi aici, să știți că puneți la cale ceva care va da roade. Dar înainte de a începe, mai aveți de bifat niște lucruri foarte importante. Pentru alții dintre voi se încheie o perioadă în care ați fost în serviciul celorlalți, dar deși ați lucrat foarte mult, ați fost nefavorizați sau nu ați fost plătiți corespunzător. Pentru alții dintre voi este o dezlipire de o autoritate. Ieșiți de sub un control, de sub controlul cuiva. Poate fi o discuție acum care vă eliberează pe voi de sub o autoritate. Orice ar însemna asta pentru voi. Creștere financiară. Șanse reale să începeți ceva nou aici. Niște bani care vin către voi. Se curăță cumva, vedeți, această frecvență a banilor. Și peștișorul de aur vorbește despre asta, și prosperitatea, dar și aurul nebunilor, pirita. Trebuie să aveți mai multă încredere și să vă organizați mai bine. Unii dintre voi aveți nevoie de o echipă. Dacă aveți niște planuri, aveți nevoie de ajutor și de o echipă și mai mult decât atât trebuie să vă asumați responsabilitatea lucrurilor pe care le faceți acum, să fiți foarte serioși. În zona planului emoțional, acest weekend aduce bucurie, aduce ieșiri în oraș, aduce sărbătoare, aduce stare de sănătate mai bună. Este o bucurie aici, împlinirea unei dorințe, simțiți că ceva bun se întâmplă pentru voi. 6 de cupe, poate aduce o întâlnire cu prieteni dragi, poate aduce o întâlnire cu familia dacă vă vedeți mai rar, poate aduce pe cineva din trecutul vostru, poate aduce o întâlnire neașteptată cu cineva din tinerețe, să spunem, din adolescență și să se înfiripe o idilă. Este o energie foarte bună. 6 de cupe aduce și vindecare. Este 369. Numerele lui Tesla. Un început, o vindecare, încredere. Este un weekend foarte bun, dragii mei, pentru a vă face planuri. Dar planuri nu la nivel de teorie, ci planuri concrete.
încep lucruri noi. Pentru unii dintre voi este aici cineva care vă poartă foarte multă dragoste, iar pentru alții dintre voi pot fi oameni care sunt foarte atrași de voi. Este o energie foarte pasională aici. Vă revine cheful de viață, simțiți că ceva bun se întâmplă sau pur și simplu este atât de bună energia pentru voi încât vă revine încrederea în voi înșivă. Este o declarație de dragoste. Primiți complimente unii dintre voi. Este o veste bună la nivel de sănătate. Se schimbă ceva și se schimbă în bine. Talismanele. Atenție la alimentație, atenție la gluten și la carbohidrați, la făina albă. S-ar putea unora dintre voi să vă provoace colon iritabil, unii dintre voi să aveți ceva provocări pe partea de intestin, să fie permeabil. Atenție! Dacă sunteți sub vreun tratament, încercați să luați ceva pansamente gastrice, să mâncați alimente care să vă ajute stomacul. O veste foarte bună, se schimbă o situație, ceva de care poate vă temeați, acum se transformă. Un prieten bun. Atenție de asemenea la cineva care în aparență are intenții bune în ceea ce vă privește, dar pe de altă parte s-ar putea să nu fie complet sincer. Pentru unii dintre voi este o vindecare care are legătură cu sufletul vostru, cu iubirea voastră și cu stima voastră de sine. Sau sunt niște gânduri despre o procedură pe care vreți să o faceți, care într-adevăr este benefică, dar aveți nevoie să analizați mai mult. Este și Mercur în quadratură cu Pluto, adică într-o mică tensiune, ceva se transformă, dar totul pornește de la modul nostru de a gândi. Aici, pentru alții dintre voi, este o atracție fizică, este un admirator secret, cineva care nu-și dezvăluie identitatea. Pentru alții dintre voi este o călătorie sau începeți voi la nivel metaforic, să spun așa, vorbind, o călătorie, puterea. Este multă energie solară, multă atracție sexuală, este o idilă, o romanță. Iubirea plutește în aer pentru voi. Uite, schimbați-vă gândul, Taurul. Poate fi vorba despre Taur sau poate fi vorba despre lucruri concrete care încep să se schimbe în viața voastră. Pentru alții dintre voi este o invitație la o petrecere, iar pentru alții dintre voi este o mare sărbătoare. Poate sărbătoriți ceva. Iar aici este vorba despre creativitatea, despre a face niște cursuri, despre a merge undeva unde să învățați să faceți lucruri noi sau să eliberați creativitatea din voi. Este un weekend în care și dacă faceți curățenie în casă, să știți, vă vin idei. Este un weekend în care dacă vă mișcați corpul, se mișcă și energia și vă aliniați la o vibrație mai înaltă. Eu vă mulțumesc tuturor, să fiți bine, să ne reauzim cu bine și săptămâna viitoare. Trec la următorul grup. Bun găsit celor care au ales citrinul. Citrinul este prosperitate. Citrinul ne vorbește despre bunuri materiale, despre prosperitate și abundență. Este energie masculină și este piatra soarelui. Așadar, lucruri bune se pot întâmpla începând cu acest weekend pentru voi, mai ales atâta vreme cât voi aveți încredere în voi înșivă. Să vedem ce ne spune energia. Ia uite, aveți în jurul vostru o energie feminină cu care în acest weekend puteți petrece timpul, dar și care vă poate ajuta în demersurile pe care le aveți voi. Cineva vă întinde o mână de ajutor sau prin faptul că vă întâlniți cu o energie feminină, stați de vorbă, vă vin vouă niște idei, vă ajută la stimă de sine, vă susține cineva drag în acest weekend. Așadar, pentru voi, acest weekend este despre a vă gândi cum să faceți, să rezolvați, nu să rămâneți în energia negativă a provocărilor, a fricilor și a temerilor. Soluții care îți aduc echilibru, stare de bine. Ia să vedem despre ce poate fi vorba. Ceva legat de relațiile voastre.
Poate fi vorba despre relații sau voi căutați un parteneriat. Poate fi relație de iubire, poate fi relație cu cineva de la locul de muncă, relația cu o prietenă. Ceva se îndreaptă aici. Și luna martie. Avem pești și berbec. O închidere de ciclu. Cineva vă ajută să găsiți o soluție. Vă întinde o mână de ajutor. Dacă aveți provocări în acest moment, pe de altă parte cineva vă ajută să începeți ceva sau puteți cere sfatul cu încredere unui om, pentru că și bărbații au energie feminină, mai ales că acest weekend este despre energie masculină. Puteți cere sfatul cuiva despre cum să faceți să începeți ce vă doriți voi acolo. Niște idei foarte bune și aveți parte de susținere în acest weekend. Grădina, un eveniment social. Aici avem judecata ca arcană. Echilibru, împăcare și vindecare. Cum să fac să reușesc? Cum să fac să rezolv aceste provocări? Am ceva ce mă apasă și am nevoie de puțin ajutor. Ce sfat îmi dai? Și veți putea primi sfaturi. Pentru alții dintre voi sunt evenimente la care puteți participa, evenimente la care puteți fi invitați sau sunt niște ateliere, niște seminarii la care puteți merge pentru a găsi răspunsurile la întrebările voastre. Pentru alții dintre voi pot fi chestiuni legate de vecini cu care să vă împăcați sau să lămuriți niște probleme acum. Dacă aveți provocări cu vecinii și au legătură și cu relațiile voastre sau relația cu vecinii nu funcționează bine, poate fi orice aici. Acele lucruri se pot aplana acum. Pentru alții dintre voi este o energie în acest weekend de planificare. Planific. Fac ordine în minte, în gând, în casă, dar și în viața mea. În zona relațiilor avem 10 de bâte și 10 de cupe. În zona planului material avem soarele, regina de spade și 8 de monede. În zona planului emoțional avem regele de bâte și luna. Ce interesant! Sunt două posibilități. Fie sunteți înconjurați de oameni care vă susțin singurătatea, în sensul că vă fac pe plac și nu vă încurajează, pur și simplu vă aprobă și de cele mai multe ori oamenii care ne înconjoară nu sunt neapărat oamenii care ne și ajută să reușim în viață, pentru că ei ne susțin așa cum credem noi că este potrivit sau cum cred ei mai bine, fie este cineva aici care vă ajută, vă dă o idee, un sfat și lucrurile pentru voi se schimbă. Este de la agonie la extaz energia în acest weekend pentru voi și este o posibilitate de a depăși această perioadă de singurătate, este un eveniment care vă poate ajuta și vă încântă foarte tare. Fie este o reuniune, posibil, cu niște colegi de clasă, un eveniment la care mergeți, un seminar, o piesă de teatru, etc. Și vă veți simți foarte bine acolo și de acolo cumva se deblochează energia pentru ca voi să cunoașteți pe cineva. Fie este gândul la ceva din trecutul vostru care acum vă eliberează pe voi. Faceți pace cu un gând din trecut. Este momentul să ieșiți, este momentul să începeți ceva și aveți această șansă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate și pentru voi este la fel, de la agonie la extaz. Fie este vorba despre oboseală și în acest weekend veți ieși să vă relaxați. Este un weekend pentru a vă relaxa, pentru că atunci când omul se relaxează, intervine și serotonina, hormonul fericirii, parcă gândim mai limpede, nu mai vedem lucrurile atât de negru și cumva ne simțim mai bine, găsim soluții la provocările noastre, fie primiți o veste bună care schimbă ceva la voi în casă în acest weekend. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, s-ar putea să auziți niște vești prin intermediul unor prieteni despre persoana de care v-ați separat, vești care vă bucură, vești care vă oferă vouă o șansă de împăcare unora dintre voi. Însă atenție că împăcările, să spun așa, sunt mai facile, mai accesibile pentru cei care evoluează spiritual, pentru cei care își asumă responsabilitatea, devin responsabili și mai au un drum împreună în această viață. Împărăteasa ca și la celălalt grup. Energia în acest weekend va fi foarte masculină, preponderent. Soarele are mai multă putere decât luna.
Iar pentru voi în această perioadă este important să intrați în energia feminină și să folosiți energia Taurului pentru a vă crește stima de sine. 18 este luna, 19 este soarele. Să îndepărtați fricile și să conștientizați că puteți, că sunteți singurul om care vă poate ajuta în viață și că doar voi, prin intenția voastră și acțiunea voastră, puteți să vă schimbați viața. Roata destinului, un eveniment favorabil. Ai noroc, în acest weekend te vezi cu cineva care îți schimbă ție perspectiva, îți dă încredere în tine. Apare o șansă, apare o idee care te ajută pe tine să ieși din încurcătură, mai ales dacă ai o relație unde s-a produs despărțirea. Este o șansă de împăcare cu cineva drag aici. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este un weekend, este o călătorie. Puteți călători, puteți să ieșiți din casă, puteți merge la evenimente, la teatru, în parcuri și tare bine vă veți simți. Și aceste lucruri pe care le faceți în weekend vă deschid vouă calea către abundență, către noi inițiative, vă faceți planuri noi, prindeți încredere în voi înșivă. Iar pentru cei care sunteți singuri poate apărea o șansă, Uranus și Venus în conjuncție, neașteptată, să întâlniți pe cineva. Nici prin minte nu vă trecea. Chimie, atracție, scânteie, Uranus și Venus în conjuncție. Pasiune multă. Să vă concentrați pe ceea ce merge bine în viața voastră, nu pe ceea ce nu merge bine. Și distanță, separare, spațiu. Se apropie cineva de voi dacă sunteți singuri. Se poate apropia cineva de voi dacă sunteți singuri. Atenție la gândurile voastre, atenție la ce permiteți. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, se poate diminua acea separare. Vă puteți apropia din ce în ce mai mult. Unii dintre voi puteți avea parte de o surpriză ca cineva să vă caute, să vorbiți, să discutați în acest weekend, iar pentru alții dintre voi prindeți curaj și încredere că mai aveți o șansă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate aici, o deplasare, un weekend, să vă faceți planuri, să ieșiți din oraș, să vă luați o vacanță scurtă. Aceste lucruri sunt foarte benefice pentru voi și vă ajută, vă oferă soluția, acea relaxare, acea odihnă, vă oferă vouă soluția pentru o viață mai bună, pentru a îndrepta ceea ce nu funcționează în cuplul vostru sau pentru o reconectare cu partenerul, cu familia, la nivel de energie mai înalt, așa. Este un weekend bun pentru toată lumea. În zona planului material avem soarele, regina de spade și 8 de monede. În acest weekend puteți comunica cu cineva. Vă sfătuiți cu cineva care vă dă o idee sau vă sfătuiți cu cineva, vorbiți cu cineva care vă arată, vă îndrumă către ce să vă îndreptați voi, astfel încât să fiți bine. Fie vă vorbește despre o șansă, o oportunitate să intrați într-o mică afacere, să aplicați pentru un serviciu, fie vă întâlniți cu cineva de unde căpătați voi încredere mai mult în voi înșivă, să porniți la drum, să începeți noi proiecte, fie este vorba despre faptul că primiți înainte de weekend sau după weekendul acesta o veste bună care are legătură cu locul vostru de muncă, vi se aprobă ceva, cineva aici se îmblânzește. Deci este o energie care spune că vă puteți împăca, că puteți obține ceva anume. Iar alții dintre voi s-ar putea să fiți invitați în oraș și să nu vreți să mergeți, să nu vreți să răniți sentimentele cuiva. Puteți învăța să spuneți nu. Lumea. Lumea aduce o împlinire aici, regina de spade. Puteți învăța să spuneți nu, iar pentru alții dintre voi este corectarea unor lucruri care au persistat o perioadă de timp și în sfârșit acum aveți uneltele necesare sau curajul necesar să încheiați niște lucruri, să ieșiți dintr-un parteneriat, să vorbiți cu colegii de serviciu și să spuneți lucrurilor pe nume. Este o energie care vă ajută pe voi să vorbiți, să spuneți. Se încheie ceva. Vă eliberați, unii dintre voi, poate aveți weekendul liber și aceasta este o ocazie să călătoriți, să faceți o plimbare care vă ajută să vedeți lucrurile mai limpede. Iar pentru alții dintre voi se încheie un sacrificiu. Se încheie ceva ce ați tot făcut, unde nu v-ați simțit bine și aveți ocazia să schimbați acele evenimente, pentru că avem Marte în Berbec cu nodul nord în Berbec. O schimbare. Exact cum am spus, se schimbă ceva. Unii dintre voi puteți face schimb de tură, dacă aveți nevoie de timp liber.
vi se aprobă, iar pentru alții dintre voi este o schimbare pur și simplu. De locuință, de țară, de domeniu vă vin idei și o puteți face. Puteți cumpăra o casă într-o zonă montană, faceți o vizită, faceți o deplasare, energie foarte bună. Iar aici avem luna și regele de bâte. Cineva care s-a temut înainte să stea de vorbă cu voi, acum prinde curaj și o face. Pentru alții dintre voi este sfatul cuiva care vă dă încredere să depășiți o situație mai complicată pe care o traversați acum. La nivel de sănătate, atenție la tensiune, atenție la emoții, pentru că văd aici niște palpitații. 7 de bâte, să învățați să spuneți nu. Așa va fi weekendul acesta pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi veți prinde curaj. Voi veți prinde curaj să inițiați ceva, să invocați ceva, să vorbiți cu o persoană, dacă înainte vă era teamă. 10 de spade. Prindeți curaj să încheiați o situație, prindeți curaj să aplanați un conflict, prindeți curaj să eliberați ceva toxic din viața voastră. 8 de cupe. Ca și la celălalt grup, interesant. 8 de cupe înseamnă prind curaj și plec. Sau da, de acum știu că pot să fac chestia asta, nu mai este teamă. Temperanța. Prindeți curaj să faceți pace cu cineva sau în sfârșit vă eliberați de un gând, un tipar toxic pe care îl aveți, de frică. Eliminați o frică. De ce mi-era frică? Am scăpat. Așa este weekendul acesta pentru voi. Foarte bună energia pentru toată lumea de altfel. Taurul, ca și la celălalt grup, bani, stimă de sine și iubire, se reglează niște lucruri. Treceți peste niște provocări, rezolvați niște situații care v-au stresat, să știți. Aici este un prieten care vă stă în preajmă, care vă sfătuiește sau voi veți oferi sfatul cuiva. Pentru alții dintre voi este o vacanță sau este o schimbare, dar de loc. Vă relocați, abundența, o șansă fabuloasă. Pentru alții dintre voi poate fi revenirea cuiva care înainte și-a pierdut mințile, care a avut un moment de rătăcire. Se repară o situație puternică din viața voastră. Aici este un uter, dar are și formă de taur. Vă eliberați de ceva ce a fost toxic, dar și de un sacrificiu unii dintre voi. Uite, scăpați de un sacrificiu. Peștii. Cineva care a manipulat înainte o situație pleacă din viața voastră sau pur și simplu vouă nu vă mai pasă. Vă vindecați, caduceul, vindecarea. Primiți niște vești bune, sufletelor, primiți niște vești bune, se întâmplă ceva formidabil pentru voi, începând cu acest weekend, nu neapărat în acest weekend. Uite, vă schimbați voi modul de a gândi, prindeți curaj, mai încearcă o dată. Sau vine cineva spășit, își cere scuze. Cineva își recunoaște greșeala, aveți o șansă să o luați de la început, voi iertați pe cineva sau prindeți curaj să începeți un nou capitol în viața voastră. Pentru alții dintre voi este o ieșire în oraș, o petrecere la care mergeți, sunteți invitați, o excursie care vă face foarte bine. Soarele, extraordinar de bine. Și puterea, este foarte multă energie de leu, foarte multă energie solară, poate aveți de-a face cu un leu, sau este pur și simplu sufletul vostru care vă ghidează acum. Uite, se închide o karmă în sensul că înțelegeți voi ceva și vă treziți și spuneți gata, a venit timpul să merg mai departe. Vă vindecați sufletul. Uite, este vorbă bună aici, o vizită pe care o puteți primi sau vă întâlniți cu cineva drag sau cu cineva care vă susține. Luna din leu, luați o hotărâre, unii dintre voi, foarte importantă și vă revine încrederea. Nu spun speranța, speranța ne duce în deșert. Încrederea. Încrederea că puteți face ceva nou. Creativitatea, forța, bucuria de a trăi, să știți. Uite, noroc, norochior. Și aici aveți roata destinului. Aveți noroc și aici în zona financiară. Este ceva, găsiți ceva pe jos, nu știu, noroc. Leul și balanța. Luna este în balanță, iar soarele este guvernatorul leului. Se echilibrează o situație, veți respira unii dintre voi ușurați. Și inițiala V. O victorie, o reușită. Vă împăcați cu cineva, unii dintre voi, pur și simplu. Un vecin, o prietenă, un prieten, un fost iubit, o fostă iubită, orice fel de relație. Se poate vinde un imobil sau vă vedeți cu cineva care vă inspiră.
Și acea sursă de inspirație este cheia de activare pentru un nou început. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o săptămână minunată, un weekend minunat, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!